Hai. Ce mică! Ce mă să pățică, mă? Nu sări. Care să ia, care ești cu tușesc? ochii numai să fugi. Altceva n-ai în cap. Păi dar nu mai vrea să stea la alăptat. Așa, pișați. Pardon. Care tușește? Aia nu înțelege de unde sunt atâția. E cu... A venit asta de dimineață. Face aia. Jos. Jos. Nu.